Bună, eu sunt Roxana și scopul filmulețului de astăzi este pentru a vă arăta cum ne protejează dispozitivele organice de câmpul electromagnetic. Acesta este routerul meu. Sunt în colțul cu radiații. Iar în acest scop mi-am achiziționat o jucărie nouă, respectiv acest dispozitiv de măsurare a câmpului electromagnetic. După cum vedeți, deja valoarea crește și ecranul se face roșu când este valoarea foarte mare. Aici semnalul vine în valuri, motiv pentru care ba scade, ba crește, ba scade, ba crește. Iar acum voi pune o piramiduță între dispozitiv și router. Voi pune o piramiduță între dispozitiv și router. Deja cu piramiduța în spate, nivelul nu mai este alarmant, chiar revine la 0. Deci aceasta este o piramidă. Voi încerca și cu alta. Deci aceasta este una micuță. Voi mai încerca cu una. Și acum voi încerca și cu un pandant. Oho! Deci am pus pandantul în spatele dispozitivului, evident fiind mai mic, este nevoie să-l apropii mai mult. Da, deci dispozitivele organice protejează împotriva radiațiilor electromagnetice. Sper că v-a plăcut acest video și pentru cele care ați achiziționat dispozitive organice, sunteți convinse acum că acestea vă protejează împotriva radiațiilor electromagnetice. Vă pup!